Salutare toată lumea și bine v-am găsit la o nouă serie. Știu că n-am mai postat de o săptămână și îmi pare foarte rău pentru acest lucru, doar că am și eu probleme și nu pot să filmez în fiecare zi. Dar hai să trecem pe partea aceasta. Deci, jocul se numește Mobile Kick. Poți să joci la penalti, la lovituri libere și la driblinguri. Acum trebuie să ne gândim cu ce echipă o să facem noi o ligă. Echipă din Italia, din Spania, din Franța, din Anglia. Să facem din Franța. Să-mi lăsați în comentarii ce echipe să mai fac. O să jucăm cu PSG-ul. Foarte bună echipă. Uitați, acum o să vă arăt și o demonstrație cum puteți juca. Când începeți meciul și vă arăt echipele. Începeți meciul, o să vă aleagă, uitați-vă aici, Select Game Mode, penalty, free kick și dribbling. Mie îmi place mult la lovituri libere, o să jucăm la penaltiuri. Și la penaltiuri sunt destul de bunicel, dar apărat Ducadam. De apărat este mai greu penaltiuri. N-am ghicit. Vi recomand, e un joc chiar super tare. Cum acum? Mai bine alegeam lovituri libere. Dar am ghicit colțul, nu le știu cu portarul. Nu prea le am cu portarul. Uite, deci ăsta, portarul ăsta chiar mi-a scos 3 lovituri. Apărăm, yes! Hai, dăm gol. Vine șutul, gol, bară gol. Am dat frumos. Cavani. E numai unul, bă. Am crezut că apără trap. Ce colțul, dar nu știu ce s-a întâmplat. Deja m-am bătut și dacă dau gol și dacă nu dau gol. Deci, cred că o să jucăm 3 meciuri pe episod. Apără Ducaram. Și am observat că v-a plăcut mult derbiul dintre Steaua, Dinamo, care am strâns 14 like-uri și vă mulțumesc foarte mult. Dacă nu v-ați uitat în caz la Steaua Dinamo, să intrați acolo să vedeți, nu vorbesc. Pentru o clip am vrut să pun și Steaua, Viitorul, știți, meciul acela. Doar că, na, pun doar derby-uri, cum ar fi Manchester United, Manchester City, Steaua Dinamo, Real Madrid, Barcelona, care mi-ar place dacă ar juca așa. Oricum, o să vină multe meciuri, nu astăzi, să vină multe meciuri, cum ar fi Barcelona, Juventus sau Real Madrid, Bayern München. O să vă aștept online la meciurile de acolo. Și să lăsați cât mai multe like-uri. Să fie foarte frumos Barcelona, Juventus sau Real Madrid, Bayern München. Sper că le urmăriți și voi. Eu sigur nu o să le ratez. Pentru că, na. Cred că Barcelona să fie oricum, țin cu Barcelona, să fie oricum concurs mare pentru Barça. Să bată pe Juventus. Un lider născut, cum ar veni. Se știe liderul. Nu cred că a pierdut niciun meci. Este părerea mea. Pentru că acolo cu Cavani și Dybala n-ai cum să te joci. Mai ales cu Dybala are o viteză de neimaginat.
Are și fundari buni. Chiellini ar fi unul dintre ei. Și în momentul ăsta chiar mă bucur că i-am dat telefonul pe mut, că a venit și o reclamă. Și am bătut 5-4. Asta e bine, ne punem pe locul 10. Foarte prost, dar o să ajungem pe prima poziție. O să vă asigur eu. Bine, acum încercăm. Sau cel puțin pe 6. Să vă arăt și dribbling, să vedeți cum e și dribbling. Trebuie să faci așa cu mingea, să avansezi și după să șutezi. Vedeți, și noi aici trebuie să ghicim pe ce colț dă. Eu zic de pe ăla. Exact. Trebuie să ghicim pe ce colț dă. Dar ne putem avansa până la linia galbenă. Am încercat și eu pe acolo. O să putut și avem 9 secunde să facem driblingul. O să dea pe stânga. Normal. Avem 9 secunde la dispoziție să dăm șutul. Gol! Di Maria. Am fost și Barcelona PSG, de exemplu. A fost concurență mare la Barcelona. 4-0 în tur și după să-i bat acum 6-1 în retur, da? Oricum Barcelona e o echipă foarte bună și ne-a dat și gol. Echipă foarte bună din Spania, care îmi place mie mult. Și am dat și gol. Golasul, mai bine spus. Augustin, bravo. Doi pe stânga, normal. Batem și pe aceștia. Hai să mai facem un match, pentru că e primul episod și na. Deci nu știu ce bucuros sunt că mi-am pus telefonul pe mod să nu mă reclamele astea. Așteptăm acum 10 secunde cât sunt. Și 4 jumate. Deci, hai să mai facem unul, de ce nu? Meci de data aceasta o să-l jucăm la lovituri libere, de ce nu? Și suntem pe 6. Deci, scopul, adică cum obiectivul meu e să ajung pe locul 6 sau mai în sus dacă se poate. Dar am îndeplinit unul dintre obiectivele mele. Hai, PSG-ul trebuie să câștige. Să jucăm aici la penalti, cu care am pierdut. Trebuie să mai învăț la portar. Nu știu, o să apăr pe penaltiuri. Dau așa să sar pe un colț. Să vedem dacă apără. Eu dau așa acum. Oricum să execut știu lovituri libere. Adică știu să-l trag în vincul. Dă pe acolo, dă. Dă pe acolo, dă. Ai. Hai că ne mai descurcăm și noi. Ne dăm drumul. Să dăm pe Verratti gol. S-a glitchuit portalul, l-ați văzut? Ok, trebuie să mă uit pe filmare. Mă dă prin dreapta. Ah! Dă pe acolo, mă. Stai joc. Gol. Deci ați văzut? Penaltiurile le știu executa. Cam să apăr e mai greu. Hai, prin dreapta, da. O, bar. Șut bun oricum. Șut bun are băiatul. Pentru că n-a dat gol. Cavani e numai unul, vi-am spus. Niciodată nu ratez cu Cavani nimic. Nici lovituri libere. Cred că dribbling-ul l-am ratat cu el. Dat-o pe mijloc, a dat-o pe mijloc. Eu nu dau pe mijloc, că la mine le apără. Nu știu cum. Dar când le dau pe mijloc, la mine le apără. Și am ratat cu Augustin. Am dat un golazo la dribbling-uri, apropo. Să vedem pe ce loc suntem, pe 5. Suntem pe 3. Și cam atât cu acest videoclip. Până data viitoare.